Te-ai gândit vreodată care sunt secretele celor bogați? Care sunt lucrurile pe care ei le știu, iar cei săraci nu? Robert Kiyosaki ne oferă răspunsul la aceste întrebări în cartea sa Tată bogat, tată sărac. Robert Kiyosaki este un om de afaceri, investitor, autor și speaker motivațional care a devenit foarte cunoscut în ultimii ani, având o avere estimată la 80 de milioane de dolari. Un lucru interesant despre el este că nu a trăit într-o familie bogată, ci a fost crescut, la fel ca majoritatea dintre noi, într-o familie care muncea foarte mult, dar nu avea foarte multă educație financiară și, de cele mai multe ori, avea probleme cu banii. Întrebarea pe care probabil o aveți acum este: cum a reușit să ajungă la această avere formidabilă? Haideți să aruncăm o privire la copilăria lui. El a fost crescut într-o familie modestă, în anii 50, în Hawaii. Tatăl său, la care se referea drept tatăl sărac, era un profesor cu un doctorat și mai multe universități absolvite, dar cu foarte puțină educație financiară. Acesta credea că singura modalitate prin care poți să ajungi bogat era să mergi la școală și să iei note bune pentru a avea un loc de muncă sigur și stabil. Deși s-a descurcat foarte bine în mediul academic, lipsa de educație financiară i-a adus declinul mai târziu în viață, când a fost concediat și nu a reușit să aibă succes în niciuna dintre afacerile pe care le-a întreprins. Micul Robert știa că trebuie să fie ceva greșit în învățăturile lui, așa că a ascultat sfaturile unei alte persoane importante din viața sa. Tatăl bogat, care era tatăl cel mai bun prieten al său, Mike, a început să învețe pe cei doi cum să dobândească adevărata avere. În acel moment, tatăl lui Mike nu avea foarte mulți bani și de-abia absolvise 8 clase, dar în timp a ajuns unul dintre cei mai bogați oameni din Hawaii. Unul dintre cele mai importante lucruri pe care acesta i-a învățat pe cei doi a fost diferența dintre un activ și un pasiv. Dacă vrei să devii bogat, acesta este practic cel mai important lucru pe care trebuie să-l știi și să-l înțelegi. Oamenii bogați acumulează active, în timp ce oamenii săraci acumulează din ce în ce mai multe pasive. Dacă te întrebi ce sunt acestea, îți voi spune pe scurt că activele sunt lucruri care îți bagă banii în buzunare, în timp ce pasivele sunt lucruri care îți iau banii din buzunare. Ca să înțelegi mai bine aceste concepte, voi desena o diagramă financiară a unui om obișnuit. Această persoană își câștigă banii din jobul său, iar cheltuielile sale sunt lucruri precum haine, mâncare sau transport. Din păcate, nu are vreun activ, însă are foarte multe pasive care iau constant banii din buzunare. Acestea sunt lucruri precum credite ipotecare, taxe, împrumuturi, mașina și, poate cel mai surprinzător, propria casă. Acestei persoane nu îi rămâne nimic la sfârșitul lunii, deoarece toți banii lui se duc pe cheltuieli și pasive. Să vedem acum cum arată diagrama financiară a unei persoane bogate. În loc să se uite să câștige mai mulți bani dintr-un job ca singura sa sursă de venit, această persoană se concentrează pe acumularea activelor care îi bagă bani în buzunare sub forma venitului pasiv. Venitul pasiv este ceva care îți aduce bani în fiecare lună, dar nu necesită efortul tău. În alte cuvinte, poți să câștigi bani chiar și când dormi. Exemple de active sunt afaceri, drepturi de autor, proprietăți imobiliare care generează profit și orice altceva de valoare care produce venit. Cum am spus anterior, tatăl sărac făcea destui bani din profesia lui, dar cheltuielile lui creșteau odată cu salariul, neavând un surplus de bani pe care să-l investească în active. Din acest motiv, pasivele lui au crescut din ce în ce mai mult peste timp. Pe de altă parte, tatăl bogat și-a dedicat viața dobândirii activelor și minimalizării pasivelor, iar din acest motiv venitul lui era întotdeauna mai mare decât cheltuielile, deoarece avea mai multe active care generau profit comparat cu pasivele. Acesta este principalul motiv pentru care oamenii bogați devin și mai bogați cu trecerea timpului. Activele lor generează mai mult decât suficienți bani pentru a plăti pasivele, iar surplusul de bani îl folosesc pentru a cumpăra mai multe active, care la rândul lor produc mai mult venit. Acest lucru poți să-l faci și tu chiar acum. Poți să pui deoparte între 10 și 30% din salariul tău, bani pe care îi vei folosi pentru acumularea de active. Una dintre cele mai sigure și mai populare forme de active sunt proprietățile imobiliare pe care le poți închiria. Acestea au trecut testul timpului, ajungând milioane de oameni să devină independenți financiar în decursul istoriei. Vei putea apoi să strângi profitul generat de aceste imobiliare și să te diversifici și în alte domenii, cum ar fi o afacere. În tot acest timp, vei putea să-ți reinvestești profiturile atâta timp cât ai o altă sursă de venit care să te susțină, de exemplu jobul tău.
Un lucru foarte important pe care oamenii bogați îl știu și îl practică este următorul. Nu contează câți bani câștigi, ci cât reușești să păstrezi din acei bani. Ei reușesc să păstreze foarte mult din venitul lor cu ajutorul taxelor. Aceștia știu cum să folosească companiile în avantajul lor pentru a plăti cât mai puține taxe și pentru a-și proteja și multiplica activele. Avantajul unei corporații față de un individ obișnuit constă în modalitatea de a plăti taxele. Astfel, o persoană fizică câștigă bani, plătește taxe și trăiește din ce a mai rămas. O societate comercială sau o companie, pe de altă parte, câștigă bani, cheltuiește cât de mult poate din ei, iar mai apoi este taxată pe ceea ce a mai rămas. Singura modalitate prin care poți să ajungi și tu să plătești mai puține taxe este să scapi de statutul de angajat și să-ți dezvolți IQ-ul financiar pentru a-ți înființa propria ta companie. Un bun început este să înveți despre contabilitate, investiții și drept. Ca să închei acest videoclip, îți voi lăsa o întrebare care reprezintă definiția adevăratei bogății. Dacă te-ai opri acum din muncă, cât timp ai reușit să-ți continui viața obișnuită din economiile tale?